Salutare, salutare! Haideți să vedem cum se schimbă planetara la un Ford. Bun, pentru început avem nevoie de o tubulară de 19 pentru prizoanele de la roți. Da? Ok. Bun, mai departe. Avem nevoie de o cheie fixă de 21 pentru, nu mai aproape, pentru șurubul de la pivot. Ok. Avem nevoie de o de asta cu tot avem nevoie, de fapt. Avem nevoie de o tubulară de 15, nu mai aproape, pentru bileta la bara de torsiune și pentru capătul de bară. Dar mare atenție la șurubul de la planetar. Este de 14. Nu încercați să desfaceți cu 15 pentru că o să-l stricați. Bun. Ordinea e în felul următor. Desfacem capătul de bară. Șurub de, cât ai zis? De 10? De 15. Desfacem capătul de bară. Desfacem bileta de la bara de torsiune. Sfat, ca să vă fie un picuț mai ușor să scoateți bileta de la bara de torsiune, încercați să vă ridicați mașina de ambele părți. Dacă nu aveți posibilitate, noi avem aici un chituc. Elevatorul stă să se uite la noi. Ok, bun. În momentul în care ați reușit să desfaceți șurubul de la pivot de aici, încercați să vă fixați cu un levier pe undeva pe aici și lăsați un pic în jos până când reușiți să scoateți porfuzeta. Mare atenție în momentul în care scoateți planetara din interior. Este destul de greu de pe siguranță și de pe simmering. Încercați să desfaceți cu mare grijă. Noi am desfăcut-o cât de cât ok. Na, ce să zic? Baftă la treabă! V-am pupat!